toate sunt într-o stare de precaritate pentru că oamenii nu înțeleg că există un spațiu de protecție al unui monument public. Și atunci nu miră pe nimeni, spre stupoarea mea, că în față la Mihai Viteazu, care ar trebui să fie un monument național, se pun două cuști cu tot felul de reclame. No, astea sunt lucruri care în alte țări s-ar fi considerat a fi insulte aduse istoriei și imaginii țării. La noi nu se pedepsesc lucrurile astea, cum nu se pedepsesc falsurile în artă. La noi se pedepsește cel care pune apă în vin, dar cel care își bate joc de istoria țării și ridică tot felul de orori, caricaturi, foarte mulți bani publici, da? Este de neatins. Da? S-au ridicat tot felul de monumente stranii. Monumentul ecvestru la noi a fost foarte puțin exersat și bunicul meu îmi spunea întotdeauna, Doamne, ce păcat că am ajuns la 80 de ani să fac un monument pentru care aveam nevoie de puterea unei maturități energice. Există ansambluri lamentabile aici, chiar în București, ca să nu mai spun de provincie, unde încercările unei comisii naționale pentru monumentul de for public sunt împiedicate de această calitate de consultanță. Deci decizia o ia ministru, care de cele mai multe ori nu prea se amestecă, pentru că e vorba de un amestec politic, și atunci ne trezim în brațe cu tot felul de năluci făcute de amatori, unele mai penibile decât altele. Dacă în perioada interbelică un asemenea juriu era format din profesioniști și din oameni de cultură aleși de rege, deci un juriu se făcea prin decret regal, acum o primărie poate să-și permită luxul să bage un doctor, chiar gerontolog poate, și câțiva contabili într-o astfel de întâmplare. Și în continuare nu avem decât caricaturile unei istorii care a fost dărâmată. Chiar dacă s-a pus la loc Lascăr Catargiu, Barbu Catargiu, ele nu au calitatea și amplasamentul inițial. Cred că această barbarie nu și-a avut nicăieri în altă parte, în estul Europei, această duritate pe care a avut-o la noi. La noi s-au dărâmat monumente cu o furie și, din nefericire, încercările sunt... mimează un act artistic care de cele mai multe ori nu depășește o mediocritate artistică și profesională. Avem în jur diferite exemple negative, orori ca fântânile astea de aici din fața Palatului Parlamentului, hidoșenii, da, un fel de interpretare de plante carnivore făcute dintr-un amestec de piatră artificială și materiale lianți care, mă rog, se termină foarte curând. Ne vom trezi cu niște grămăjoare de nisip foarte curând. Lumea asta nu întreabă pe nimeni, dar e gata să dea milioane de euro să restaureze. Cum să restaureze așa ceva? Am văzut monumente pe care le privesc cu jenă și turiști străini care au tot alt exercițiu le fotografiază cu amuzament. Da?
fost întrebat odată la Rădăuți, unde există un Bogdan Vodă, că l-are pe o jumătate de cal, dacă nu e cumva monumentul lui Münchhausen, da? Ce pot să răspunzi la chestia asta? Avem și monumente de arhitectură și monumente de for public, care trebuie să întreținute, trebuie să și muzee, bineînțeles, trebuie să îngrijite. E foarte greu fără bani și, din nenorocire, foarte puțin lume de aici, din prejurul nostru, înțelege că pentru acest moment cultura este o prioritate la fel ca sănătatea. Da? Și sunt sculptori români care, cum e Apostu, care are cele mai importante lucrări în străinătate. Nu? Și pe Apostu l-au dat afară pentru că a fost singurul om care i-a spus lui Ceaușescu, domnul Ceaușescu, nu-i spune tovarășul, îi spune domnul Ceaușescu, cine poate să facă bine și nu face, face rău. Și Ceaușescu i-a spus, nu înțeleg prea bine. Și vă repet, cu toate că știu că ați înțeles. Și a repetat chestia asta și după aia i-a spus, i-a dat o pildă, uite, ciobanul își îngrijește oaia, îi dă lapte, îi dă lână, nu știu ce, are grijă de ea. Și Ceaușescu a spus, dar din când în când îi mai taie și gâtul. Pentru că i-au dărâmat casa sub supravegherea directă a lui Ceaușescu. Era pe aici, pe undeva. Și s-a dus să ceară un atelier. Și eu am spus, dar ce, ești privat? Și a zis, adică cum sunt privat? Îmi trebuie un atelier. Și nu vreau să-i dea atelier și atunci a zis, bine, eu mă plec în străinătate atunci. Și am spus, sigur că da. Fă o cerere și îți dăm drum. Și a făcut o cerere și i-au dat drum, i-au dat voie să-și ia și un vagon cu lucrări. A ajuns profesor la Carrara, după care a ajuns la Paris, unde Chirac, care era primar, i-a dat, pentru că era un sculptor cunoscut în Franța, Malraux îi comandase pentru Olimpiada din 68 lucrări la Grenoble, i-a dat un atelier. Și a expus Bietul Apostu peste tot, a făcut lucrări monumentale de la, din Japonia până în Canada și peste tot, Liban, nu știu unde.